Hello, hello, salutare face și bine vă găsesc la un nou verific și minunat episod. Astăzi dăm și noi drumul la un episod puternic aici pe Fancy, așa că nu uitați să dați și voi un like, un subscribe, un comentariu, m-ar ajuta mult rău de tot. Și nu în ultimul rând, dacă doriți să depozitați, aveți primul link de descriere și aveți $2 gratuiți pe care vi dau eu și 12% celor care să aveți deja cont, plus încă 12% și 7 pentru cei care sunteți noi, plus 3% XP ca să faceți XP, să puteți să deschideți cutiile free în fiecare zi de la Reward, pentru că odată ce ați atins levelele acestea, aparent nu o mai trebuie să mai depozitați bani, le deschideți free și puteți să faceți o grămadă de bonus din cutiile astea. Bun, astăzi, cine aruncăm noi astăzi să facem? Ne aruncăm să mai deschidem câteva cutii de buget. Ia să vedem ce cutii am să mai deschidem noi. Ce n-am mai deschis, ce am mai deschis, că nici eu nu știu, dar ăsta știu sigur că le-am deschis, ăstea nu cred că le-am deschis. Așa că asta oricum vi-o dă și dacă faceți task-ul de la reward, adică o veți în fiecare zi de la reward, vedeți daily reward-ul, aici trebuie să faceți trebuie să deschideți o cutie, trebuie să faceți un upgrade și un battle. Atâta. Deci mari chestii nu trebuie să faceți. Așa. Ok. După asta puteți să vă distrați și cu încă o cutie gratis. De exemplu, din aia $2. Dacă faceți asta, vă dă și cutia aia gratis. Practic o deschideți și pe aia și faceți frumos. Și după aceea vedeți care este bișnița. Dar hai să deschidem câteva de astea ca să nu stăm prea mult. Le deschidem cu fast. Bam. Așa e 3.30 pentru că eu aveam acolo pusă. Bă, sincer, nu e atât de wow drop-ul la cutia asta, dar dacă prinzi ceva bun din primele mâini, e bine. Dacă nu, cam răuți puțin, că doar mănușile astea, dar mănușile astea sunt sting. Cutia asta e mai mult de farmat, sincer, părerea mea, adică să ai o balanță ceva mai măricică și să farmezi. Dar restul încolo așa, să iei ceva skin-uri din ea, nu o recomand, știți prea bine că eu vă zic, dar am luat acau, deci nu-i rău. Bă, dar de fiecare dată când încep să filmez, mă ia strănutul. Bă, dar ce e asta, bă? În fine. Trecem la Shadow. Ia să vedem aici care-i treaba, bă. Nu e rea. E ok, mai ok. Da. Da, nu știu. E bine. De fiecare dată când încep și eu să filmez, mă ia strănutul. E de la voi când ați apăsat butonașul ăla de like. Dați, bă, like. Dați like acolo. Mama, te pornai, bă, că cutia asta momentan. Mama, ăsta e ceva de capul lui. Deci poate să ne pice ca lumea. Poate să putem să-i dăm o boială. Uite, Famasul. A venit și am făcut profit. Deci, practic, dacă ne pică un Famas, am făcut profit. Dar e cam pârnaie că nu... acau, vezi că e bine rău tot. Am făcut 40 și... nu, wow. Vezi că e bine. Dar, încă nu suntem pe plus. 24, nu, wow, ăsta puternic. 20. Hai să nu mă chiar plâng de ea, că nu a fost chiar așa de rea. Da, cine știe. Da, nu. Am 31. E că încurg lacrimile. Am văzut 31, mi-a curs lacrimile. Not bad. Depinde cum ai norocul la ea, sincer, că nu prea o văd eu. Să dea din prima cutie, să dea... Hai să deschidem. De acum încercăm câte o cutie. De exemplu, avem bani de o cutie și o deschidem. Să dăm ca în cineară. Hai să vedem. Bum. Ne dăm așa, ai banii ăștia și vrei să deschizi cutia asta. Cine da? $2. Și tine vrei să mai deschizi încă una. Hai să vedem. Încă una. Și la a doua. Mamă, ăsta e rău. 5. Nu e rău. O da profit. Nu e rău. Ok. Și next one. Ce să stea? Asta până aici, nu? Da. Of course. Una bună 10 rele. Sperăm să nu. Asta? Mamă, până e rău de tot. Ia să vedem. De ce nu s-a oprit aici? Că ăla era scump, mara. Ai. Ăsta era scump, unde? Nici nu-l văd pe aici.
Cred că am ochii în W, eu ăla. Erau banii aia mulți. Exoskeletonul, bă, exoskeletonul chiar e fain skin-ul. Chiar îmi place rău de toartă. Și au și giveaway acum dacă intrați pe site, de asta vă zic, cât mai mulți intrați pe site, cu atât mai bine. Au giveaway free pentru toată lumea. Dacă doriți să intrați la secțiunea de giveaway și este acesta. Da, de ce nu pot să intru să mă uit pe el ca lumea? Nu pot să intru să mă uit ca lumea pe el. Astea sunt price-urile. Ce o să dea destule, 310 câștigători. Astea sunt cele mai babanii price-uri. Și se termină în 11 zile pentru toată lumea. Efectiv, e pentru toată lumea asta. Asta e cu World Cup-ul. Și aici, ia să vedem. Aici parcă era tot la fel free. Da, puteți să intrați. Nu, depozitare minimă. Gen, deci, da, la asta știu că e free, ia. Da. Da. Asta e free. Asta e pentru toată lumea. Știu că am intrat pe controlantul și... și mai vedeți și aici o parte din dropuri. Deci... 1500 de bărbați. Deci restul doar astea, doar AK-urile astea Legion. Bă, vezi că nu e rău dacă spui cu un AK de asta Legion. Sunt 310 dropuri. Deci aveți AK-uri Legion, multe dintre ele și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci 300 AK Legion și 10 din astea. 10 din astea. Deci 10 norocoși o să aibă parte de skin-uri de astea puternice rău de tot. Așa că, da, bă, sper să fiu și eu cu contul la unul dintre ei, ar fi Caterin care tot, nici nu știu dacă mă văd pe aici. Da, e free, puteți să intrați. Asta e Caterin, că e free și puteți să intrați cu toții. Pentru că a câștigat Nico Majorul și de asta l-a făcut. Și totodată puteți să depozitați și banii pe site. Uite, numai bine că deschideți și cutiile astea dacă depozitați. Bam, băgați, nu știu, 600, vă distrați cu 600 de coco, vă distrați și aveți oportunitatea de a lua skin-uri bune rău tot și a le extrage și totodată intrați și la giveaway, faceți Caterin rău tot, plus că nu aveți cum să luați pe minus. Adică băgați, trebuie să depozitați minim 600 ca să deschideți toate cutiile astea, efectiv, toate le veți deschide în ziua respectivă, da? Că e pe zi. Aici, de exemplu, astăzi ai depus, poți să deschizi astea. Mâine, dacă mai depui încă o dată, poți să le mai redeschizi încă o dată și practic faci profit la nesfârșit, cum s-ar zice. Pui 600, asta cutia e doar 500, de asta vă zic că cutia costă doar 500. Deci să depui 600 ca să poți să le deschizi pe toate. Ai depus 600, toate să le deschizi. Și, după cum vedeți, pică. M9 baionetă, ăsta, baz kill-ul, ce-o mai picat? Bă, numai astea două au picat, dar erau și ăsta înainte, că am văzut că au picat la cineva, Wild Lotus, am văzut. Și Fire Serpent-ul. Deci, oricum, tot e bine, faceți profit. Indiferent de ce ați deschide, faceți profit. Deci e bine, e rău de tot. Și din toate cutiile astea, cam din toate faceți profit. Și practic v-ați scos bani înapoi și dacă faceți un profit mai mare, puteți să-l scoateți, nu doar banii pe respectiva cutie. Deci, why not? De ce nu? Să încercați și după puteți să vă distrați pe site. Să vă distrați cu bănuții pe care i-ați pus. Plus că la World Cup acum mai aveți și punctele astea, care punctele astea le faceți când deschideți cutii. Și cu astea tot la fel puteți să pariați și pe meciuri, aveți și secțiuni de a putea paria pe meciuri, adică tot aici la World Cup, dacă intrați, aveți matches și aici sunt toate meciurile. Uite, de exemplu, ăsta e acum. Și puneți și pariați pe el, intrați pe el și vă puneți cote. Puteți să puneți și cu bănuții pe care îi aveți voi în balanță și cu poințurile. Și de aici puteți lua cutiile pe care le-ați văzut acolo. Drop, vă uitați la fiecare la dropul ei și v-ați luat cutiile și le-ați deschis. Am și eu câteva beturi pe aici puse la mișto. Așa că eu nu prea știu eu cu de-aștia cu beturi, cu de-alea am pus așa la mișto. Să fie. Și cam atâta la astea. Hai să mai deschidem și ceva cutii mai puternice. Poate mai aruncăm niște upgrade-uri în aer. Că n-ar strica. Cred că după o să mai deschidem 10-20 de cutii de astea. Să vedem cam ce ne pică. Și după mergem la cutiile făcute de comunitate. Un F, let's go!
Cine a picat? Un lor factor new. Da, mă, da, ăștia sunt eu noi. Merge, bun. Quick cooking. Hai să dăm și noi mai rapidos. Încă unul back-to-back sau? Da, mă, da. Cine plac nouă lorurile? Bun, două back-to-back. Deci am făcut profit practic. Bun, acum ne-a dat până aia, dar tot profit s-a făcut. Deci, we take it. Cutia asta, bă, insane rău tot cutia asta. Dacă ai bani să deschizi de mai multe ori, e insane rău. Poate să spice și pârnei, dar la battle, dacă o bagi, e insane rău de tot. Am făcut battle-uri pe canal. Cred că o să mai facem. Să vedem care este treaba. Și cu siguranță cred că o să mai facem câteva battle-uri. Bun. Am deschis câteva cătuțe. Și alea o să le bag la upgrade, dar vreau să văd aici la comunity dacă s-au mai făcut ceva cutii. Dacă s-au făcut ceva cutii mai scumpe, că mă uitam după ele, dar nu găseam niciuna mai așa mai scumpă. Și acum hai să vedem dacă mai găsim ceva. Puteți să faceți și voi cutii și să-mi spuneți cum se cheamă ca să pot să le găsesc. Și să le deschid. Cutiile puteți să le faceți gen free, practic nu trebuie să plătiți nimic pentru el, pur și simplu le faci și eu o să le deschid. Și cred că luați și voi un procent din cutie, deci da. Nu mai știu exact cum funcționează chestia asta, că eu știam că ei procent, nu știu, 1-2% din respectiva cutie, dar puteți să testați, să vedeți. Ia să vedem. Hai să mai deschidem pe asta, că și la mișto. Să mai fac aici câteva skin-uri. Să le dăm picior, că nu avem ce face cu ele. Îi dăm și noi fast, îi dăm așa, bum. Și bă, aici s-a făcut profit, dar nu prea mă interesează, că avem balanță destul de mare. Mă interesează să facem câteva skin-uri, să băgăm la upgrade, să băgăm. Asta e ideea. Nu mă interesează altceva. Bun, și am mai făcut și astea, deci e bine. Upgrade, hai să vedem. Un upgrade, selectăm. Avem 12 din 15 și mai băgăm încă 2 de aici. Hai să vedem unde ne vom duce cu aceste modifice și minunate upgrade-uri. Ar fi Caterin, că uite, direct în mănușile astea mergem. 28% șanse. Hai să avem măcar un 47. De ce nu? Cam micuță șansa. Ia să vedem, o luăm sau nu o luăm? Bum! Hai, oprește. Bun, perfect. Și dacă doriți și aveți întrebări, da, dacă nu înțelegeți ceva, vă rog frumos, intrați pe Discord, aveți Discord-ul prin descriere, parcă dacă țin eu bine minte. Și de acolo intrați la mine pe Discord și o să-i aveți și pe băieții de la Fan CS pe Discord la mine. Deci puteți să intrați ca să vorbiți cu ei în caz de aveți o problemă sau nu înțelegeți ceva, le scrieți. Și dacă nu, puteți să intrați direct și pe serverul lor, că au și giveaway-uri. În fiecare zi au giveaway-uri cel puțin de 5 euro, 10 euro în funcție de cât ați depozitat voi. Nu contează cod, doar cât ați depozitat. Le arătați acolo o poză cu cât ați depozitat și o să intrați automat în giveaway. Deci e Caterin că de tot. Aveți acolo mai multe chestii pe care trebuie să le faceți ca să deveniți eligibil. Te oprește. Uai, la limită, man. Și după vă bucurați de acele giveaway-uri. Și fac băieții destul de des giveaway-uri, așa că de ce nu? Puteți să intrați și să vă bucurați de skin-uri. Pentru că băieții chiar dau o grămadă de skin-uri. Plus că te oprești. Bun, mamă, și după mama l-am luat pe asta cu Zontix, ăsta e de un mili. E cam greu, sincer. Dar 7.4%, hai să vedem dacă îl luăm pe ăsta. Bă, sincer, nu am speranță așa de mari. Bine, puteam să mă torun de asta, dar n-am speranță așa de mari, că șansele foarte mici la asta, dar cine știe. Nu, dacă îl punem aici era bine. Mamă, cum intra. Am încercat, boys. Bă, da, e ok. E ok, nu e problemă. Se putea și mai bine, sincer. Așa că ce să zic, băi, vă mulțumesc pentru recomandările mele, sunteți cu toții amazing, rău de tot. O să ne revedem data viitoare la un nou episod și dacă doriți, intrați pe Discord și mai vorbim acolo dacă nu înțelegeți ceva.
puteți să îmi scrieți, m-ar ajuta mult rău de tot. Așa că ne auzim data viitoare la un nou episod și jucați-vă cu cap, da? Că site-ul poate să de ei, dar voi trebuie să vă jucați cu cap. Ne auzim data viitoare, pa, pa!